teoretică cât și practică. În cazul instruirii teoretice, veți putea participa la seminarii organizate la nivel local, regional sau internațional. Instruirea practică e temeinică și serioasă. Veți beneficia de un îndrumător, un sponsor informațional, o persoană care o să vă arate cum și chiar vă va ajuta să faceți primii dumneavoastră clienți și colaboratori, astfel încât dumneavoastră să înțelegeți că afacerea Herbalife este foarte simplă și să învățați cât mai eficient. În compania noastră puteți avea câștiguri suplimentare sau permanente, sau chiar vă puteți construi o carieră. Aceste avantaje vă sunt oferite de planul de marketing Herbalife sau planul de recompense și carieră. Planul de marketing este cel mai generos din sistemul multilevel marketing. Herbalife oferă până la 73% din cifra de vânzări a companiei colaboratorilor săi, sub formă de reduceri, onorarii sau bonusuri. Prima treaptă de carieră este aceea de distribuitor, care vă oferă două drepturi. Reducere de 25% la achiziționarea produselor și deci un profit direct de 25% din vânzări, precum și dreptul de a vă forma propria echipă de distribuție. Mai departe, dumneavoastră puteți deveni supervizor, următoarea treaptă de carieră importantă. Achiziționați produsele cu 50% discount, iar profitul dumneavoastră direct se dublează. Din orice vânzare, dumneavoastră puteți câștiga 50%. Acum apare și profitul indirect, între 8 și 25% din vânzările pe care le realizează echipele dumneavoastră de distribuție. Acesta este nivelul care vă dă posibilitatea să vă instruiți la nivel internațional, beneficiind de cea mai performantă instruire. Următoarele trepte de carieră mai aduc și alte avantaje, dar la nivel de supervizor un lucru este foarte important pe care trebuie să-l rețineți de la început. Aveți dreptul de a beneficia de royalități, onorarii de autor între 1 și 5% din volumul organizației dumneavoastră de supervizori. Onorariile de autor deschid posibilitatea unui profit practic nelimitat. Sunt lucruri tehnice și cu siguranță dacă le solicitați veți primi detalii de la persoana care v-a oferit acest material. La următoarele trepte de carieră, World Team, Get Team, Millionaire Team sau President's Team, apar și alte avantaje de care distribuitorii din România beneficiază deja. Ce aveți de făcut? Din punctul meu de vedere, v-aș recomanda să semnați licența chiar astăzi. Este foarte simplu. Luați legătura cu persoana care v-a oferit acest material și ea vă poate ajuta. În acest sens, concretizați împreună un plan personal de activitate pe care doriți să-l desfășurați. Nu în ultimul rând, participați la toate evenimentele Herbalife la care aveți acces. Fiecare dintre dumneavoastră poate să facă acest lucru, pentru că promovăm sănătate, suntem plătiți să ajutăm la rândul nostru alți oameni să-și îmbunătățească sănătatea și, de ce nu, să-și îmbunătățească veniturile în fiecare lună. Acestea sunt câteva cuvinte despre oportunitatea Herbalife. Iar cât privește în momentul de față echipa din care facem parte, pot să vă spun că lucrurile sunt ieșite din comun în organizația noastră. Există oameni care și-au schimbat fundamental viața, studenți, pensionari, profesori, ingineri, economiști, foști șomeri, care au considerat că viața lor depinde de acțiunea lor și în continuare veți vedea câteva din aceste persoane și istoriile lor incredibile. Înainte de Herbalife am fost barman de profesie. Ceea ce s-a întâmplat cu mine, nu aveam perspectiva unei cariere. Aici în Herbalife am cariera profesională. De 4 luni de zile colaborez cu această companie. Mult peste 400 de dolari. Mulțumesc Herbalife! Numele meu este Andra Petre, am 22 de ani, sunt studentă, colaborez cu compania de 1 an de zile, part-time. Primul meu venit a fost de 35 de dolari, în prima lună 182, acum câștiguri medie peste 350 de dolari și sunt un student cu perspectivă. Mulțumesc, Herbalife! Bună ziua, numele meu este Maria Halbert, am 57 de ani, eu sunt grafician, înainte de Herbalife am lucrat în presă. Când am început colaborarea, eram o persoană pensionată medical, fără nicio perspectivă înaintea mea. Norocul a fost că am început această activitate, la ora actuală câștigurile mele sunt peste 500 de dolari în fiecare lună. Am fost la 3 traininguri internaționale la Paris, la Amsterdam, la Odessa, mă pregătesc pentru Barcelona și mulțumesc cu suflet Herbalife pentru noua mea viață. Bună ziua, mă numesc Colin Gherbina, am 63 de ani, înainte de Herbalife pensionar asistentă medicală, cu registrări de perspectivă, la 50 de dolari venitul meu lunar. De 3 ani lucrez cu Herbalife, în prima parte am lucrat part-time, am fost școlarizată la școli internaționale în Viena, Paris, acum am certificată pentru Barcelona, în medie, în ultimele 5 luni de când lucrez full-time, cred de mult 550 de dolari, iar în ultima lună peste 880 de dolari, mulțumesc Herbalife! Din nou Marina Rădoi, 56 de ani, de profesie inginer, actualmente sunt pensionat medical. Colaborarea cu Herbalife am început-o în urmă cu 5 luni de zile, 5 luni și jumătate.
din dorința, în special, de a avea o activitate. Deci, profesional, eu sunt o persoană foarte activă și nu-mi convenea să fiu numai gospodină. Am descoperit această companie și, în special, produsele care ați înțeles că totuși a fost pe mine. Deci, primul meu câștig a fost de $127 numai după primele 4 zile, că nu știam absolut nimic despre această afacere. Câștigul la sfârșitul lunii decembrie, când am semnat licența, a fost de $575, în medie de atunci, în fiecare lună, peste $450. Mulțumesc din suflet, afacere! Bună ziua, stimați colegi! Mă numesc Dință Nicolae, am vârsta de 52 de ani, colaborez cu compania Herbalife de 2 ani și jumătate. Sunt de profesie ofițer, în prezent pensionar militar. M-am implicat în această afacere pentru consum de produse. Rezultatul l-ați văzut mai înainte. Fără niciun fel de experiență am reușit în prima lună $438. Am văzut că această afacere este extraordinară. M-am implicat full-time, așa cum desfășor în prezent activitatea. Câștigurile mele sunt peste $700 lunar. Satisfacțiile sunt extraordinare. Herbalife nu am avut în 33 de ani de activitate în altă parte. Mulțumesc, Herbalife! Bună ziua, numele nostru este Nicoleta și Constantin Barbu, 33, respectiv 44 de ani, inginer de profesie. Colaborăm cu această companie de 2 ani de zile. Am venit în Herbalife pentru un stil de viață, pentru o altă perspectivă, pentru libertate. În acești 2 ani de zile s-au schimbat foarte multe în viața noastră. Am fost invitați la 5 școli internaționale de către companie. În prima săptămână profitul nostru a fost de $60, după prima lună $180. Luna trecută venitul nostru a depășit cu mult $1.500. Mulțumim din suflet Herbalife! Bună ziua, sunt Maria și Bătan, avem 30 de ani, lucrăm cu Herbalife de 4 ani și 2 luni. Eu la bază sunt profesoară, în prima lună am câștigat $157, aproximativ 2 salarii de profesoară și am înțeles că este perspectivă, pot face această afacere. Astăzi ne implicăm full-time, am fost la mai multe 5 traininguri internaționale și câștigul nostru mediu lunar este de peste $1.000. Sunt de fericit! Bună ziua, Marian Iancu, 30 de ani, înainte de Herbalife, electrician, profesia de bază, subofițer înainte de Herbalife, foarte puține perspective, foarte mult stres, am început această activitate. În prima lună de colaborare am câștigat $240, mi-am dat demisia, în a 6-a lună de activitate peste $500, 14 traininguri internaționale. Pentru mine Herbalife înseamnă securitatea familiei mele în momentul de față, câștig peste $1.000. Bună ziua, Andrei și Marco Popa, 35 de ani. Am întâlnit Herbalife când aveam 26 de ani. Înainte de aceasta, studenți, 2 ani de afaceri clasice ne-au dus la faliment. Din momentul în care am întâlnit Herbalife, viața noastră a luat o întorsătură radicală. În ultimii ani avem un stil de viață absolut incredibil. Noi am început activitatea închiriind o garsonieră, pe urmă am schimbat, am închiriat 2 camere, pe urmă 3 camere. Din această oportunitate ne-am cumpărat 4 camere, am călătorit pe întreg Mapamontul, avem 2 copii care creștem din această activitate. Este deci o afacere la îndemâna oricui, care vă dă posibilitatea să lucrați de acasă, alături de cei dragi, să nu aveți șef, să nu fiți stresat. Iar acum o surpriză. În momentul în care deveniți distribuitor, compania vă oferă un cadou cu totul special, și anume o cutie de Formula 1. Este cel mai important produs al companiei noastre, un înlocuitor performant pentru masă, gustos, delicios și care vă permite să obțineți primele rezultate. Cu numai 200 de calorii pe porție puteți înlocui mai mult de 2 kg de mâncare. Poftă bună! Poftă bună! Herbalife este afacerea care suntem siguri că vă poate schimba viața așa cum s-a întâmplat și cu noi. Decizia vă aparține. Începeți acum. În fond, ce aveți de pierdut? Vă mulțumim pentru timpul acordat vizionării acestui material și vă urăm mult succes. La revedere! So something you're going to see from Herbalife in the future is just going to be simply amazing. What you see here tonight is just the start of a huge idea that's going to hit the world.